Alexandru Bălan, spionul despre care vorbea anul trecut România și Republica Moldova, condamnat și învinuit de instanța românească pentru că vindea secrete de stat Belarusului, a fost extradat în Republica Moldova, iar de aici grațiat și trimis înapoi în Minsk. Cum este posibilă această situație? Explic. Se întâmplă în contextul unui schimb de prizonieri. Pe de o parte România, Republica Moldova, Polonia și Statele Unite, pe de altă parte Belarus și Federația Rusă. În urma acestui schimb de prizonieri, doi ofițeri ai Serviciului de Informații și Securitate din Republica Moldova, reținuți în Federația Rusă, s-au întors acasă la Chișinău. Iar Republica Moldova îi oferă la schimb pe Alexandru Bălan și pe cetățeana Nina Popova, despre care Maia Sandu anunța astăzi că acționa împotriva statului Republica Moldova. Presa internațională titrează că este vorba despre un schimb de prizonieri de 5-5, iar din Belarus s-au întors acasă în Polonia și 3 cetățeni polonezi. Unul dintre ei fiind un jurnalist polonez care a fost reținut în anul 2021 pe teritoriul Belarusului, iar identitatea celorlalți doi nu este cunoscută.